Hazlomomus și Billy Bang the Seat. La o poveste cu Bogdă. Wow! Wow! Pare ce s-a întâmplat? Da, oameni buni, nu ne-am văzut de mult și de atunci s-au schimbat multe, băi. Mi-am luat telefon și am două camere cu care pot să filmez. Iau pasta și nu știu de ce am impresia că camera asta filmează mai bine ca asta. Nu o să vă povestesc de ce nu am mai postat, pentru că asta este o la o poveste cu o poveste și o să zicem doar povestea ca să nu ne lungim. Deja am început să mă lungesc, să-mi bat piciorul în capul meu. Haideți să începem cu povestea. În episodul de astăzi am să vă povestesc cum am dat foc la o căpiță. Sau cum îi zicem pe aici, căpciță, cu accentul pe ci. Deci treaba asta s-a întâmplat de ceva timp și avem ca protagoniști pe eu, Andreea și Larisa. Eram super mici, adică eu cu Andreea eram mici, Larisa era piept de pui. Larisa și Andreea fiind verișoarele mele și noi când eram mici obișnuiam să stăm super mult împreună vara, mai exact, pentru că ele stăteau la bloc, eu stăteam aici, veneam, ne adunam, mergeam la Mica, Mica fiind bunica mea. Noi ne mai adunam de la bunica mea, dar nu erau vremurile cum însă acum, pentru că acum dacă ați observat, părinții, bunicii sunt super atenți cu copiii, adică dacă tu ai 10 ani îți dai seama că maică ta stă cu binoclu după tine. Nu! Atunci Mica era în casă, ori stătea, făcea plăcinte, ori dădea la animale, habar n-am, și noi eram de capul nostru, ori meream pe dealuri, ne distram, era altă viață. Și ne-am adunat noi trei, eu cu Andreea și cu Lari, și ce s-a gândit Bogdănică? Hei, fetelor, ce-ar fi să vă arăt o schemă? Bă, ce să zică și fetele, Bogdan arată-ne schema. Și am mers eu cu Lari și cu Andreea în spate la căpciță, căpcița fiind în curte la Mica. No, mergem noi acolo frumos în spatele curții unde era minunata noastră căpciță și Bogdanel ce face, scoate frumos din buzunar o cutie de chibrite, chibrituri, un chibrit și mai aveam câteva pe lângă. Scot un chibrit, execută o mișcare de du-te, vino, se aprinde chibritul, după care ghiciți ce face Bogdanel. Se duce cu chibritul, dă foc acolo jos la căpciță. Căpcița îi fân foarte uscat, deci arde incredibil de tare. Îi dau foc, se aprinde puțin, îi dau doi pumni, bam, s-a stins. Mamă, Bogdan, cum ai făcut-o? Incredibil. Ei, cum am făcut-o? Stați să vă mai arăt o dată. Bine, Bogdan, du-te, vino, chibrit, dau foc, dau doi pumni, se stinge. Incredibil așa ceva. Și ce-a făcut Bogdanica? O zis, hei, ce-ar fi să mai dau o dată foc la căpciță? Ok, am dat foc puțin, am dat cu pumnii, ghiciți ce? Nu s-o stins. N-o să-mi bag piciorul. Ce faci, Bogdanica? Dădeam cu picioarele, dădeam cu pumnii. Nimic nu se stingea, pentru că s-a băgat focul în interiorul căpiței și de acolo nu mai stângea nici Dumnezeu. No, băgam mi-aș piciorul în schema mea. Mă scuze. Te iert. Pa! Pa! No, lua frumos foc căpița și noi nu știam ce Dumnezeu să facem, pentru că eram trei copii, puțin cam prostuți, eu fiind cel mai prost dintre toți, pentru că de ce ai dat foc la niște fân foarte uscat, Bogdanel? Ok, nu mai știu exact cum am anunțat-o pe Mica că i-am dat foc la căpciță. Cred că am mers tot și am zis, sau nu știu, dar îți dai seama că n-am mers și am zis, hei bunii, ți-am dat foc la căpiță. Nu, am mers și am zis că i-am dat foc la căpiță, dar îți dai seama că eram foarte speriați, că nu era cu, o stai liniștit, nu face nimic, e doar o căpiță. Ce? Direct cu parul în cap, piu. Bunica mea era pe undeva pe la animale, știu că era cu o furcă în mână, mă gândeam deja, vai să-mi bag piciorul. În fine, a început să ardă acolo căpița mai tare și ghiciți ce-a făcut Larisa, verișoara mea cea dragă. Bă, o mers cu o căniță, avea o căniță de aia de ceiuț, merge cu cănița de ceiuț, pune apă în ea, mere la dita mai căpcița arzând și aruncă cu cănița pe ea. Bravo, Lari! La momentul ăla îți dai seama că nu mi s-o port așa de amuzant, dar imaginați-vă doar o dita mai grămada de fân arzând și un prichindel cu o ceșcuță de ceiuț cu un pic de apă să arunce așa pe ea. Știu că după m-a trimis pe mine până la vale, că bunica mea stă la deal, eu stau la vale. M-a trimis pe mine la vale să aduc un furtun, ca să dăm cu furtunul, că cu cănița lui Lari n-a rezolvat prea multe. Am mers la vale singur, desigur, plângând. Am ajuns jos și furtunul era legat de un robinet cu o sârmă.
care era foarte strânsă și nu puteam să o dezleg. Și mă gândeam ce Dumnezeu fac acum. Exact ca schema aia pe care o zis-o micuțul, când e roșu la semafor și îți face polițistul semn. Ce să fac? Să mă duc, să stau, să... Și aveam acolo la îndemână un topor. Și aveam două variante. Iau toporul, îi dau una la furtun, îl rup și mă duc la deal. Sau stau și plâng și mă uit la el. Desigur, am luat topor. Am tăiat furtunul frumos, l-am dus la deal. Habar n-am ce-o făcut cu el. După aia am fugit din nou la vale plângând. Mi-am luat frumos un dita mai ursuleț în brațe. Am început să plâng, dar plâns de ăla de, bă, omule, zici că am omorât pe cineva, muci pe mine, muci pe urs. Plângeam de, Doamne ferește. Eu eram acolo frumos cu ursulețul în mână și mă gândeam, vai, ajung la închisoare, ioi, mă urăște toată lumea. Asta e ultima secvență care îmi vine în cap când mă gândesc la căpița aia. Pe mine cu ursulețul în brațe, plângând, zicând că mă duc la închisoare, că am dat foc la căpcița lui Mica. Da. Și după aceea chiar nu mi-aduc aminte ce s-a întâmplat. Deci ori mi-a luat o bătaie de aia de a rămas inconștient o lună, ori abar n-am. Dar nu mi-a luat nicio bătaie, vă dați seama că au văzut toți că ce disperat eram, că eram, Doamne ferește, închisoare. Și m-a lăsat în pace, nu mi-a zis nimic, chiar dacă trebuia să-mi dea niște par peste cap. A ajuns și pompierii acolo la deal, o stins frumos căpița, totul bine și frumos. Eu eram jos, plângeam, n-am văzut procesul de stingere, n-am văzut nimic. No, și din ziua aia cam atâta mi-aduc aminte. După aia, vă dați seama că dacă stai într-un sat mic, când faci o chestie de asta, tot satul știe. Și mai mergeam pe la școală, pe stradă și mă mai întreba cineva în vârstă, măi Bogdanică, ai dat foc la căpiță sau ceva? Ce, eu? Nu? Andreea Culari a fost. Deci eram super prostuț. Îți dai seama că eram mic și eram speriat. Ce voiai să zic? Da, doamnă, am dat foc la căpiță. Nu, nu, Andreea Culari a fost. Salut, Andreea Culari, dacă vă uitați. Scuze. No, și cam asta a fost și povestea cu căpcița lui Mica. Sper că v-a plăcut, oameni buni. A, da, să-mi ziceți dacă se vede camera asta mai bine decât asta, să știu că aș putea să pun pe aia principală să fac asta. Șmecherii de asta nu știți voi. No, trebuie să postez neapărat și o știre, n-am mai postat de 2 luni o știre. De 2 luni. Și mă simt dator, o să postăm, sper să pot să postez măcar un videoclip la 2 săptămâni sau ceva de genul. O să fac tot posibilul. Mi s-a închis camera aia, deci o să fac outro cu asta. Cam atât și cu acest episod, oameni buni, sper că v-a plăcut. Ne vedem episodul următor, vreau să filmez și știre, vreau să mai filmez încă la o poveste, vreau să fac multe, sper să am timp de toate. Doamne ajută, vă las, poate mi se închide și telefonul. Servus!